Este cartea pe care am scris-o după ce am ieșit din cei 8 ani de interdicție de publicare care mi s-a aplicat aiurea în tramvai, sub pretextul că poeziile scrise de mine erau de un erotism morbid. Pe foaia albă golul. Ce oră de 12 ori răsucită ca tirbușonul în frica mea. Pământul și măruntaiele lui, numai patimă, numai violență, o mașină de scris fără degete. Pe foaia albă golul începe să curgă și îl cred pe Dante mai mult decât burta căscată a calului. Sub pleoape închise, ochii mei nu citesc, văd doar desenul aburului ieșind din mlaștină.